Din punctul dumneavoastră de vedere, mă refer la sancțiunile Europei, Americii, Canadei, Ucrainei față de Rusia. Ce e mai periculos pentru Europa și Rusia sătulă, o Rusie flămândă? Punctul meu. Bine, nimeni nu-și dorește să... Scade economia în Rusia. Da, eu am înțeles ce ați spus dumneavoastră. Sancțiunile economice fragilizează Rusia fără îndoială și fac populația... Nu că mi-aș dori, sau nu că cineva în Occident și-ar dori ca populația să sufere, dar asta pune pe gânduri societatea. Ce măsură conducerea unei țări și în cazul când se aplică sancțiuni, vorbesc doar de Rusia, de țări asupra cărora sau în cazul cărora se aplică astfel de sancțiuni, societatea începe să-și pună întrebări. E vinovată străinătate, sunt vinovați poate responsabilitatea americanii, europenii sau propria noastră conducere este responsabilă de ceea ce se întâmplă. Noi nu dorim o Rusie flămândă în niciun caz, nimeni nu dorește acest lucru. Toată lumea își dorește ca Rusia să fie aplicate contra populației, sunt aplicate contra statului, care se răvânce asupra populației este clar, dar este o pedepsire pentru o acțiune politică, o acțiune politică asumată. Deci dacă statul și-o asumă și societatea și-o asumă, respectiv, mă rog, sunt consecințele și consecințele sunt asumate. Noi sperăm foarte mult că aceste sancțiuni care au lovit, nu pot să spun în egală măsură, dar s-au răspuns și asupra economiei europene. Îmi zice că germanii sau francezii n-au simțit, sau finlandezii n-au simțit efectul sancțiunilor. Toate țările europene care au avut o relație economică strânsă cu Rusia au simțit și ele efectul acestor sancțiuni. Deci nu putem zice că doar rușii sunt cei care suferă aproape că în egală măsură unele țări, țările baltice. Dar eu sper că această politică a confruntării va fi schimbată pe o politică a dialogului. Și Europa speră pe o politică a dialogului. Și doamna Merkel și domnul președinte Hollande, în repetate rânduri, au făcut apel către oficialii ruși să schimbe politica în estul Ucrainei, politica de presiuni în estul Ucrainei pe o politică a dialogului. Să treacă la dialog. Minskul a fost un pas înainte și cred că vor urma consultări care vor duce până la urmă la detenționarea situației și nu la escaladare. Nu e deloc în interesul nostru, nu e nici în interesul rușilor și, repet încă o dată, nimeni nu dorește ca populația Rusiei să sufere. Vă mulțumesc! Vreau să spun și eu da. Vreți să vă rog, Crimea este un conflict înghețat sau nu? Acum este un conflict înghețat. Cel puțin așa este catalogat. Spre deosebire de estul Ucrainei, Crimea face parte din OSCE-ul, cataloguează ca și conflictul dintre conflictele înghețate. Făcând separare între conflictul din Donbass și conflictul din Crimea. Deci sunt două dosare separate. Chiar a fost un moment dat temerea că conflictul din estul Ucrainei pune în umbră anexarea Crimeei. S-a uitat de Crimea cumva pe fundarea evenimentelor din Donbass. Deci familia, dacă pot să permită să spun așa, conflictelor înghețate, care de mult au 4 dosare, cel din Karabakh, Sud-Osetini, Abhaz și Transnistria, s-a lărgit cu încă un dosar și cred că va mai fi unul, cel din estul Ucrainei. E mai bine să fie un dosar de conflict înghețat în plus decât să avem tensiunile, conflictul deschis pe care l-am avut acum câteva luni și cred că chiar dacă sunteți foarte departe de această zonă de conflict, ați fost direct afectați, recruți care erau trimiși din această zonă în zona de conflict. Sperăm foarte mult că se va găsi o soluție, o autonomie limitată, un spațiu de autonomie culturală, de autonomie economică, o zonă demilitarizată care să fie pe placul atât autorităților de la Kiev, cât și a celor de la regionale, de la Lugansk și Donetsk și să împace cred că am insufrat. Nu, exact o oră. Stimați colegi, mai aveți întrebări? Pentru că ar fi o greșeală să lăsăm pe domnul ambasador să plece atât de la noi. Nu, să muncească alături de noi. Se poate, mă? Da, vreau. Domnul Florin, Derital, satul Băian. Da. Suntem în preajma unei date când în 39, două puteri mari, Uniunea Sovietică și Germania,
Și astăzi o ducem noi, așa cum o ducem tot în urma acestei înțelegeri. Rușii au numit războiul, al doilea război mondial, ca Великая Отечественная война. Însă, acum, unii istorici care mai aprofundat se uită și prin altă parte la acele evenimente, susțin că nu e chiar așa. Întrebarea este următoarea. Știu că sunteți diplomat și e cam complicat să dați un răspuns mai afirmat, însă mă întreba, poate, pentru prima oară, generalul Dadaev a spus pe un termen, rusism. A fost fascist și s-a pronunțat de acest cuvânt rusism. Și alții l-au preluat și au adus argumente că totuși există. Ce părere de dumneavoastră? Bine, în limba germană este un termen Deutschtum care descrie germanitatea, că există o rusitate, poate că există, nu știu ce conținut, nu cunosc în ce context a fost făcută această afirmație și ce conținut se punea. Vreau să fac doar o specificare apropo de istorie. Doamna profesor Adineaur a abordat acest subiect. Ca să interpretăm datele așa cum trebuie. La Chișinău am putea spune că suntem victima pactului Molotov-Ribbentrop. La Cernăuți, aceasta este mai puțin îndreptățit. Pentru că Cernăuțiul și Bucovina nu făceau parte din zona delimitată prin protocolul secret sovieto-german. Și oficialii germani au fost extrem de surprinși când au aflat că sovieticii și-au extins pretențiile și asupra Bucovinei. În fond, a fost unul din primele semne de neîncredere pe care Germania le-a avut față de Uniunea Sovietică. Și în amintirile și a amiralului Dönitz, care a fost ultimul Reichscancelar, și al lui Guderian, generalul Guderian, care a fost șeful statului major a forțelor de tancuri ale Reichului, și în celebra carte de memorie a feldmareșalului Keitel, 12 pași până la eșafot, pe care a scris-o în închisoarea de la Nürnberg, înainte de a fi executat, acesta recunoaște că, în fond, decizia de a recurge la planul Barbarossa de război împotriva URSS s-a datorat Bucovinei. Din cauza că atunci a apărut neîncrederea în Stalin. Germania era foarte sensibilă la România. Vă dați seama de ce? Dependat de Ploiești. Și era în război cu puterile occidentale. Era prinsă într-un război foarte, foarte dur. Singura sursă de alimentare cu petrol venea de la Ploiești. Nemții au crezut că ultimatumul dat României era o provocare pentru a împinge România într-o confruntare militară. Sovieticii ar fi ajuns în 2-3 zile la Ploiești. Și asta punea în pericol mașina militară a Wehrmacht. Știm foarte bine că Ribbentrop și contele Schulenburg, ambasadorul german la Moscova, au făcut, nu că presiuni, pentru că nu le puteau face, dar cel puțin au convins sovieticii să-și revizuiască cererile față de România și să renunțe la partea de sud a Bucovinei, la Suceava. Astfel, hotarul a fost trasat pe linia Serefin-Cherța, cedându-se doar nordul Bucovinei. Deci, este injust să spunem că Bucovina face parte din teritoriile cerute prin pactul Molotov-Ribbentrop. Bucovina nu figurează. Figurează estul Poloniei istorice, figurează Basarabia, nu figurează Bucovina. Dacă citiți protocolul secret, Bucovina a fost efectiv o surpriză pentru nemți să vadă Bucovina în solicitarea. În ultimatul sovietic nu se spune despre, se spune Bucovina. Deci toate județele istorice ale Bucovinei, în care tipul era o populație ucrainenă majoritară, sunt niște sate ucrainești în jurul Timorului. O ultimă întrebare. Nu, mai este și domnul Bucu.